toți vorbesc de mine, ce fac și cine sunt. Eu știu cel mai bine, așa că am să cânt. Bacă nu stresată, bacă nu dau lapte, cea mai interesantă, vacă-s de departe. Sunt vaca supremă, nu mai am pereche și orice problemă e floare la ureche. Trebuie să vă spun ceva. Nu acum. Ascultați-mă. Nu acum, tândală. Mai întâi trebuie să vedem cum îl ajutăm pe păcală. Păi asta încerc să vă explic. Pe păcală puteți să-l aduceți înapoi prin formula magică. Așa e, câtă dreptate ai, tândală. Păi dacă e așa, imediat îl aducem pe păcală. Spunem formula magică și gata. Zumica, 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 Zumica. Vă amintiți formula magică? Mă ajutați? 2, 3 și... Și încă o dată toată lumea, 2, 3 și... Și apare... Păcală! Ia că-te-măs! Păcală? Dar ce ai în spate? În spate? Păi, în spate ce să am? N-am nimic, ce să am? O mușă! O muscă și o ușă. Păcală, vrem să știm unde e păcălitoarea, dacă nici noi n-o găsim. Care va fi continuarea, ce se va întâmpla cu noi și cu tine și tândală și cele 300 de oi. Răspunde-ne, păcală! Păcălitoarea te păcălește și te faci rău, ea te oprește și dacă nu atunci zâmbește. Păcălitoarea te păcălește, păcălitoarea te păcălește. Poate nu există nicio păcălitoare, ce poveste tristă e finalul oare. Poate ne-a păcălit și e ascunsă bine sau e de negăsit, cine să mai știe. Dacă nimeni nu găsește, nu găsește, nu găsește păcălitoarea ce păcălește. În satul Păcălești, la o casă în depărtare, o cameră mai mică și una foarte mare, n-ai să găsești nimic decât o amintire. Păcălitoarea e aici la mine în privire. Păcălitoarea te păcălește și te faci rău, ea te oprește și dacă nu atunci zâmbește. Păcălitoarea ne păcălește, păcălitoarea ne păcălește. Și ultima dată împreună formula magică, 2, 3 și...